Percheziția informatică este o procedură legală prin care autoritățile examinează dispozitive electronice pentru a obține dovezi în anchete penale sau civile. În era digitală, datele personale sunt tot mai des vizate de autorități în cadrul investigațiilor. Pentru a efectua o percheziție informatică, autoritățile trebuie să obțină un mandat de la un judecător. Mandatul specifică locația și dispozitivele ce urmează a fi percheziționate. După obținerea mandatului, autoritățile accesează și colectează datele relevante folosind metode specializate. În timpul percheziției informatice, autoritățile trebuie să respecte dreptul la confidențialitate și protecția datelor personale. Este esențial ca aceste drepturi să nu fie încălcate doar pentru a obține probe în cadrul investigațiilor penale. Percheziția informatică joacă un rol crucial în combaterea infracțiunilor informatice, cum ar fi frauda online și accesul neautorizat la sisteme. Aceasta este folosită frecvent în investigarea infracțiunilor de corupție și evaziune fiscală, având un impact semnificativ asupra persoanelor și companiilor vizate.